turn with me to the book of Ecclesiastes, chapter 12. Ne deschide împreună cu mine în cartea Eclesiastul, capitolul 12. I remember last week I told you that we were going to finish the book of Ecclesiastes. That's not going to happen today. We're going to have one more week after this, simply because the preacher's final thoughts, there's so much there that I did not want to rush through it in an endeavor to try to get done this week. So we are going to continue through the book of chapter 12. We will have one more week, I promise. After I shouldn't promise, but next week we will be done with the book of Ecclesiastes. I'm pretty certain. Săptămâna trecută am zis că vom termina săptămâna aceasta cu Eclesiastul, dar după ce am studiat ultimul capitol, capitolul 12, mi-am dat seama că gândurile predicatorului sunt, să zic așa, prea complexe pentru a le grăbi. Nu se pot exprima într-o singură predică, să spunem așa, și atunci vom mai avea o săptămână în plus. Săptămâna viitoare abia vom termina Eclesiastul. What's interesting about this is that, sometimes we find chapter breaks in the Bible where they just don't make sense. It's like, why would they say chapter 11 and then chapter 12? Why did they do that? It seems like it breaks a thought. Câteodată vedem așa, să spun așa, întreruperi de capitol în Biblie, acolo unde chiar nu are niciun rost și ne gândim așa, dar de ce ar face chestia asta, de ce ar face această întrerupere în gânduri, practic, fiindcă se continuă în anumite locuri aceeași idee, chiar dacă se termină capitolul. Well, that's because the chapters were never a part of the original text. They were added much later. Asta se datorează faptului că capitolele și versetele au fost adăugate mult mai târziu, nu fac parte din traducerile originale. And so what we're going to find is that in chapter 12 verses 1 through 8, it actually is continuing the thought of chapter 11 și ce that vom we talked about last week. Aici este că în capitolul 12, versetul 1 până la 8, se va continua ideea din capitolul 11, ceea ce am vorbit data trecută. And so unfortunately, many times, for those of you that have been around our studies long enough, I try to point these out, is that many times chapter breaks, you have to just ignore them. Și ceea ce am observat și am mai spus chestia asta de vreo câteva ori pentru aceia care sunt aici de ceva vreme, că aceste întreruperi de capitole n-ai ce face altceva decât să le ignori. And they help in the fact that the original Bible didn't have verses and it didn't have chapters in it at all. It just had books. And so, if you opened a Bible, it would be like, okay, I'm in the book of Ecclesiastes, but, where? And this is, chapters are kind of like GPS coordinates. For those of you young people and technologically advanced, they're like GPS coordinates to find where everybody can find the same page. Capitolele și versetele sunt bune, că ne ajută să știm unde suntem, fiindcă înainte nu existau capitole și versete, existau cărți și ziceai, ok, sunt în cartea Eclesiastul, dar unde? Așa, să zic așa, pentru noi, cei mai tineri, așa, poate și restul, că știe toată lumea de GPS, aceste capitole sunt ca un GPS, sunt coordonate în Biblie, care te ajută să îți găsești locul care îl cauți. And so the writer of Ecclesiastes has spent the better part of this book exploring the different things that all of us pursue over and over in our lives. Și scriitorul Eclesiastului, pe tot parcursul acestei cărți, vedem că el a urmărit, a căutat, a experimentat toate lucrurile posibile care se întâmplă sub soare. And as we're going to see in a little bit before he gets into his final thoughts, his conclusion is the same thing as the beginning. He says it's all vanity. Și ce vom vedea mai târziu puțin este că concluzia lui va fi ca și cea de la început, că totul este deșertăciune. Or meaning it's all meaningless. Sau totul este lipsit de sens. It promises fulfillment, but it never delivers. It always disappoints. Îți promite că
că îți va aduce împlinirea, dar niciodată nu se ține de cuvânt, să zic așa, tot timpul vei fi dezamăgit. And so in chapter 12, verse 1, he's talking to young people. Remember last week he was talking to young people. He said this, remember also your Creator in the days of your youth, before evil days come and the years draw near, of which you will say, I have no pleasure in them. Dar adu-ți aminte de făcătorul tău în zilele tinereții tale, până nu vin zilele cele rele și până nu se apropie anii când vei zice, nu găsesc nicio plăcere în ei. The preacher encourages us in our youth to remember our Creator. Predicatorul ne încurajează pe noi ca în tinerețea noastră să ne aducem aminte de Creatorul nostru. So a couple of things here first. Și câteva lucruri vreau să vi le spun mai întâi. You know, not only are we to remember, not only are we responsible to our Creator, but our Creator is responsible for us. It's called a relationship. Nu numai că noi suntem responsabili, să spun așa, de Creatorul nostru, ci și El este responsabil de noi. Asta este o relație. You know, throughout the Bible, it references our relationship with God our Father, especially in the New Testament. Jesus wanted us to get this idea across that you're dealing with a loving Father. Peste tot prin Biblie vedem că este scrisă de relația noastră cu Dumnezeu, Tatăl nostru. Iisus tot timpul ne-a încurajat să înțelegem această relație ca o relație dintre un copil și un tată iubitor. And just like any parent that has children, they should be responsible for those children. Și ca orice părinte care are copii, acel părinte trebuie să fie responsabil pentru copiii săi. That responsibility to your children is actually a sign that you love them. Această responsabilitate față de copiii tăi este un semn că îți iubești copiii. You know, if I'm a parent and I love my kids, I'm going to make sure that they have food. Dacă sunt părinte și îmi iubesc copiii, voi avea grijă ca ei să aibă de mâncare. Not just any kind of food. You know, if you leave your kids alone, they're going to eat nothing but sugared cereal and candy bars all day long. But you want to make sure they have good food that's healthy for them. Dar în orice fel de mâncare, că dacă îi lași pe copii acasă toată ziua să mănânce ce vor ei, vor mânca numai dulciuri toată ziua. You're going to make sure that they eat their vegetables. Trebuie să te asiguri să mănânce mâncare sănătoasă, să-și mănânce legumele. See, I've got it lucky. My kids actually, they love vegetables. The problem we have is that they don't like to eat meat, which isn't a problem necessarily, but it's just like, oh, you know, vegetables are not a problem with our kids, it's other things. Copiii mei chiar nu am nicio problemă din punctul ăsta de vedere. Lor chiar le plac foarte mult legumele, în schimb nu le place foarte mult să mănânce carne. You know, and you want to make sure that they have clothes. Trebuie să te asiguri că ei să aibă îmbrăcăminte. You know, you want to make sure that they have clothes, especially this time of the year. You want to make sure they have warm clothes. Deci în perioada asta a anului trebuie să te asiguri că ei au haine groase, haine care să le țină cald. You want to make sure that they have a place to stay where you don't have to worry about snow falling on them in the middle of the night. Trebuie să te asiguri ca un loc unde să stea și să nu le fie frică că le va cădea zăpada în cap în mijlocul nopții. But see, equally responsible is the fact that your children are responsible to you as a parent, just like we are responsible to God, our Creator. Dar în același timp, în mod egal, copiii, să spun așa, vor fi răspunzători pentru ceea ce vor face față de tine, ca părinte. It's like kids struggle with that. It's like, well, I don't want to listen to my parents. I don't want to do what they say. Well, you know what? That's what God says that you're supposed to do. Dar copiilor le este foarte greu lucrul ăsta, fiindcă ei zic, nu vreau să ascult ce zic părinții mei, nu vreau să fac ce zic părinții mei. Yeah, I was talking with someone this week, and we were talking about teenagers, and I have a 12-year-old that's going on to be a 13-year-old, and I have a 10-year-old that thinks that she's 20. And it's just one of those things where it's like, you know what, they just don't want to do anything. I don't want to go to the church. I don't want to do this. I don't want to do that. And I'm like, look, if they live under your roof, they go by your rules. Și povesteam cu cineva, cu o cunoștință despre adolescenți și am zis că am
băiat de 12 ani care urmează să facă 13 ani și am o fată de 10 ani care crede că are 20 de ani. Și tot timpul ne certăm așa, nu vreau să mă trezesc, nu vreau să mă roag, nu vreau să mă duc la biserică. It's like if they want to be responsible for themselves, then they need to move out, they need to get a job, they need to pay their bills. But if you're paying all that stuff and you're responsible for them, then they need to be responsible back by doing the things that you ask. Dar atâta vreme cât ei nu pot să se ducă să se angajeze undeva, să-și plătească facturile, să-și cumpere ei mâncare și haine și câtă vreme trăiesc sub acoperișul tău, trebuie să se supună regulilor tale, să fie responsabili de ceea ce fac. Because it's not even a matter of just getting them to do things. It's a matter that they're learning it's something very important in life. It's called being respectful and obedient. Nu este vorba doar de a-i pune, de a-i convinge să facă ceva, ci e vorba de a învăța o lecție importantă în viață, ceea ce înseamnă să fii respectos și ascultător. Those two things you take with you forever. Lucrurile astea două le iei cu tine pe toată viața. You know, with our kids, it's like hey, can you please go clean your room? And they'll be like, but I want to do this. I'm like, look, here's what we're going to do. I don't mind you having questions. I don't mind you having, feedback on when and why and how you're going to do your room. But what I want to see you do first is I want to see you obey. Then as you're obeying, we can talk. But you obey first. Și cu copiii mei este ceva de genul ăsta. Le zic, ok, du-te de rog frumos și fă-ți curat în cameră. Da, dar vreau să fac asta înainte. Și eu îi zic, ok, înțeleg că ai întrebări, înțeleg că ai nelămuriri, că ai anumite dorințe, dar uite ce vreau eu. Mai întâi vreau să mă ascult, să încerc să faci curat în cameră și pe urmă putem discuta de ce vrei să faci după aceea. You see, and what you're doing is you're teaching them, as a parent, you're teaching them, look, you need to respect those. And it doesn't matter if they deserve your authority or your respect. It doesn't matter anything. You're teaching them to respect those in authority over them. Dar ceea ce este important, nu contează că ei merită sau nu respectul tău sau ce merită. Este important să înveți lucrul acesta, să aibă respect față de autoritate. You know, and it's like, well, I don't want to do that. Și ei zic, nu vreau să fac asta. Well, you know what? There's a place for people that don't respect people in authority over them. It's called jail. Și eu le zic, există un loc pentru oamenii aceștia care nu vor să asculte de autorități, care nu vor să respecte regulile, închisoarea. Because think it through. If you never learn respect Fiindcă for gândiți-vă authority, puțin, dacă nu înveți de mic să respecti autoritățile, you're never going to be able to keep a job. You may get a job, but you'll never keep it. niciodată nu vei putea să îți ții o slujbă. Poate că îți vei găsi o slujbă, dar nu vei reuși să rămâi în acea slujbă. And eventually someone's going to want you to do something and you're just going to get mad and you're going to do something stupid. Și la un moment dat în viața ta, probabil cineva o să-ți ceară să faci un lucru care ție nu o să-ți placă, te vei enerva și vei face o prostie. And so we want to be responsible to our Creator, those who create us. And ultimately, it's obviously God, because how you understand something, the way that you deal with those in authority over you is in direct link to how you deal with your Creator. Așa că noi trebuie să fim responsabili față de Creatorul nostru. Fiindcă felul în care ne comportăm noi cu persoanele în autoritate are legătură directă de felul în care ne comportăm noi cu Creatorul nostru. You see, rebellion and sin, all of those things that we do, they all point to a lack of considering your Creator, a lack of remembering with whom you are responsible to. Rebeliunea și neascultarea este o lipsă de înțelegere, să spun așa, o lipsă de cunoaștere a Creatorului, o înțelegere greșită a cine este Creatorul tău. You know, you think about it, the Ten Commandments, we hear those all the time. Gândiți-vă să zic lucrul acesta, cele 10 porunci, tot timpul le auzim. Now we divide them, typically people divide them 5 and 5. De obicei lumea le împarte așa în 5 și 5. The Jews actually divided them 4 and 6. Evreii
le-au împărțit în 4 și 6. You see, the first four deal exclusively with your relationship with God. Primele 4 porunci au în vedere exclusiv relația omului cu Dumnezeu. The final six deal exclusively with your relationship with your neighbor. Iar ultimile 6 porunci au în vedere exclusiv relația noastră cu cu semenii noștri. And for us to break the commands that deal with our relationship with our neighbor inherently means that we have already broke one of the first four in our relationship with God. Iar dacă noi ajungem să încălcăm una din porunci care se referă la aproapele nostru, atunci asta automat înseamnă că noi deja am încălcat una din cele 4 porunci care se referă la relația noastră cu Dumnezeu. You see, for me to sin against another person, it means that I ultimately have first decided to put myself on the throne. Pentru mine, adică eu, să decid să păcătuiesc împotriva unei alte persoane, asta înseamnă că eu automat m-am pus în locul lui Dumnezeu pe tron. Or maybe I have changed God into my own image where He doesn't really care about those things. Sau People do poate that all the l-am time. schimbat pe Dumnezeu după chipul și asemănarea mea, în care Dumnezeu gândește ca mine sau lui Dumnezeu nu-i pasă de ceea ce fac eu. Așa face multă lume. You see, we're to remember all these things in the days of our youth. Ne trebuie să ne amintim de toate lucrurile acestea în zilele tinereții noastre. You know, it's so important to learn these things while you're young. E foarte important să înveți lucrurile acestea câtă vreme ești tânăr. Why is that? De ce e lucrul acesta important? Because as you get older, life only gets harder. Fiindcă pe măsură ce înaintezi în vârstă, viața este tot mai grea. You know, kids are so interesting that way. They're like, oh, I wish I could just get older, and I wish I could just do this and do that, and it's like, you know, and as adults, you just kind of laugh at them. You're like, you don't realize how easy you actually have it. Copiii tot timpul se plâng, vreau să devin o dată adult, să cresc odată mare, că m-am săturat, nu mai vreau să fiu copil, că o să fie mult mai ușor dacă o să fiu adult. Și eu tot timpul mă râd și le zic, nu știi cât de grea e viața de adult. You know, as I've gotten older, I've noticed that I've turned into my dad. Pe măsură ce am îmbătrânit, mi-am dat seama că m-am transformat în tata. Because my kids, they go through the house and like click, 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 all the lights are on, you know, and it's just like and I follow behind them and I'm like, do you know how much that costs? Off, off. It's like, it's electricity. You're wasting electricity. You know how it's like we're gonna get a huge bill. Keep those lights off. If you're not in that room for 5 minutes, keep it off. Open the windows. Și tot timpul copiii mei așa au, să zic așa, obiceiul pe unde trec prin toate luminile posibile din casă și eu în urma lor click, click, click. Stinge lumina, știi cât de mult costă asta? Să vină o factură imensă la curent. Dacă n-ai de stat în cameră, stinge lumina, deschideți fereastra să ai lumină. You know, and your kids just look at you like, what? It's not free? Și copiii se uită la tine, ce? Nu-i gratis curentul. It's like, you know, and it's like showers, you know, which for me is two combinations of things. It's like a gas bill and a water bill, so they hit you double. And it's like, you know, the girls, well, no kids fast like me. The girls, they like to take steam showers. It's like they're not actually even in the water. They just like the steam to clean them. And it's like, I'll be sitting there and I'll be like, they've been in there for like 30 minutes. I hear water running for 30 minutes. And I'm like, get out of the shower. Well, I haven't even washed my hair yet. I'm like, what have you been doing? Și fetelor mele în special le place așa să facă baie cu aburi, nu cu apă. Își dau drumul la apă așa, câte jumătate de oră se facă să aburească toată baia și mă uit la ceas, deja trecute 30 de minute, zic, ieși odată afară din duș. Cum să ies? Că nu m-am spălat încă pe păr, dar ce ai făcut până acum? It's not your sauna, come on. Adică nu-i sauna acolo. And so they just, and then, you know, they look at you, they're like, I thought it was free. Și se uită așa la tine, cum e gratis apa. You know, it's like life just gets harder. Viața e tot mai grea. You know, there's more responsibilities. But not only that, in general, as we age, things just start to fall apart. Și, în general, pe măsură ce îmbătrânim, lucrurile încep să se strice.
And what's interesting about this next section that we're going into, you have to keep in mind it's very poetic in its nature, but essentially it deals with and talks about the changes and challenges that inevitably come as we age. Și ce vă vedea în următoarea secțiune, care este foarte, să zic așa, poetic transpusă, sunt, să spun așa, perioade ale vieții sau chestii ce ni se vor întâmpla pe măsură ce îmbătrânim. And so verse 2 it begins it this way. We'll take it one verse at a time. It says, before the sun and the light and the moon and the stars are darkened, the clouds return after the rain. Și în versetul 2 ne spune așa, vom lua verset cu verset. Până nu se întunecă soarele și lumina, luna și stelele și până nu se întorc norii, îndată după ploaie. So what he's talking about is inevitably in your life as you get older, things begin to darken. That could be physically your eyesight. You know, you look at people in this room and I know that Natalie is a good example of this. It's like eyesight that used to be good, now you need glasses to read. It just happens. Și zice aici că până nu se întunecă soarele și ce spune mai departe, asta înseamnă că pe măsură ce îmbătrânești, să spun așa, totul se întunecă, în sensul că începi să îți pierzi vederea puțin câte puțin. Și Natalie e un bun exemplu, fiindcă înainte putea să citească fără ochelari, acum mai trebuie ochelari să citească. So actually I have it awesome because the eye doctor told me, he says, actually as I get older my eyesight will get better. Și o chestie interesantă, în cazul meu, doctorul mi-a spus că pe măsură ce îmbătrânesc, vederea mea va fi tot mai bună. Because of how typically the curvature of your lens. See, what happens is that most people that have good eyesight, they have a perfect lens, right? But as they get older, it flattens out. And as it flattens out, that's why you need reading glasses. Ce se întâmplă? Oamenii când au o vedere bună, au așa format, să zic așa, vederea, ochiul, așa ca o lentilă, așa curbat. Și pe măsură ce îmbătrânesc, acea lentilă, să spunem așa, devine plată. But what happens also? He also speaks about the fact that, things get clouded in your thinking. It's like as you get older, it's harder to keep track of things. You forget things, you lose things. Your mind doesn't work the way that it used to. Maybe it's harder to memorize things. Și ce se întâmplă pe măsură ce îmbătrânești, uiți lucrurile, nu mai ții minte anumite lucruri, capacitatea ta de a memora scade. And it's just inevitable. It's just your mind doesn't work the way that it used to. Este ceva inevitabil, fiindcă mintea ta nu mai funcționează așa cum obișnuia să funcționeze. This is something I'm reminded of every day because our kids are in school and they have to learn poeses and all this different things. They have to learn all this stuff, and it's like 30 minutes and like I got it, and I'm like, what do you mean you got it? I'm like, yeah, okay, whatever. Read it, recite it to me. They have it. It's like completely verbatim, just boom, all the way through, and I'm like, man, I wish I had a brain like that. It's just like a little sponge. Just sucks up everything. Și copiii mei, văd asta la copiii mei, cum e memoria lor față de a mea, că au toate aceste cântece și poezii de învățat pentru școală și stă acolo câteva minute și am învățat-o. Nu se poate, cum ai învățat-o? Ia, hai să vedem, recită-mi poezia și pom! Mi-a citat-o, zic, wow, mi-aș dori să am și eu așa un creier ca vostru. And for me it's like, not that this is anything new, I've always had this problem, but it's like I can barely remember people's names half the time. It's just like everybody's a dude. Even the girls. They're a dudette. It's like, hey. Pentru mine e problema. Hey, Mikey. Like for instance, he will forever be Skinny Christy. He can balloon up to 300 pounds. He's still gonna be Skinny Christy. That's how I describe him to everybody. It's like, that dude, Skinny Christy, that guy. Și în cazul meu, așa să zic, numele, uit foarte repede numele oamenilor, nu pot să rețin minte numele. Pentru mine toată lumea e dude sau tipure.
Și femeile tip aia, și se zice în Cristi și dacă s-ar îngrășa așa ca un balon, tot Cristi slab ar fi. Când povestesc cuiva despre el, zic, tipul ăla, știi, ăla slab, Cristi. Because I can't, I just don't remember those types of things very well anymore. Fiindcă nu mai amintesc atât de bine anumite lucruri. And then he uses this expression. He says, "In clouds, return after the rain." And the ideas behind it is that it's like you have a tendency to get sick, and it's just like one thing after another. If it's not your hip, then it's your knee, and if it's not your knee, then it's your back, and if it's not your back, then it's your shoulder. Deci până nu se întorc norii îndată după ploaie, asta înseamnă că pe măsură ce îmbătrânești, te îmbolnăvești tot mai des. Zicem, poate ai probleme cu genunchiul, să treci cu genunchiul, pe urmă te doare spatele, îți trece spatele, te doare umărul, îți trece umărul, te doare altceva. And then you go on in verse 3, and he says, "And in the day when the keepers of the house tremble." So what does that mean? Verse 3. Da, zice în versetul 3, până nu încep să tremure paznicii casei. What he's talking about there is he's talking about your arms. He's like, you're not going to have the strength and the endurance, and your arms aren't going to be able to do the things that you used to do. Aici vorbește despre puterea mâinilor, fiindcă mâinile tale nu vor mai avea puterea și abilitatea de a face ce făceau înainte. But what about the strong men are bent and the grinders cease because they are few. Those who look through the windows are dim. The idea behind this is that your legs and your back, those big muscles, they're not as strong as they used to be. You tend to get bent over with age. Deci și să se înconvoie cele tari până nu se opresc cei ce macină, căci s-au împoținat până nu se întunecă cei ce se uită pe ferestre. În primul rând ne vorbește despre picioarele noastre, fiindcă picioarele noastre nu vor mai avea puterea ce a avut înainte. You don't have the endurance that you used to. Nu mai ai capacitatea, să zic așa, de a îndura atât de mult cât puteai înainte. He says that the grinders cease to exist. Well, that speaks of as you get older, in at least Solomon's time period, you lose teeth, they decay, they fall out. You don't have anything to chew food with anymore, or less. În traducerea lui Ben zice că până nu dispar cei ce macină. Aici la noi zice până nu se opresc cei ce macină. Asta înseamnă că pe măsură ce îmbătrânești, încep să fii ca și atunci când ai fost mic, îți cad dinții, numai când nu mai crezi la loc. He goes on in verse 4 and he says, "And the doors on the street are shut, when the sound of grinding is low, and one rises up at the sound of the bird, and all the daughters of the song are brought low." Până nu se închid cele două uși dinspre uliță, când uluitul morii slăbește, te scoli la ceripitul unei păsări, glasul tuturor cântărețelor se aude înăbușit. The idea behind this is that you have less opportunity. People don't go, it's like as you get older, you don't go out as much. You tend to stay in the house, or you tend to just go to a great example of this would be my neighbors. They're in their 80s now. They don't get out that much. They just kind of go to the store, especially during winter. They go to the store and they come home, but they don't leave very much anymore. Și un exemplu, să zic așa, este că atunci când îmbătrânești, nu mai ieși atât de mult din casă, ai tendința aceasta de a sta mai mult în casă. Că văd pe vecinii mei care sunt deja de 80 și ceva de ani, în special pe timpul iernii, se duc la magazin și vin înapoi acasă, nu prea ies atât de des din casă. The sound of grinding is low, meaning you're not as productive as you used to be. It's like things that used to take you 30 minutes to do, now it takes you half the day. Și când uluitul morii slăbește, asta înseamnă că un lucru care înainte, să zic așa, îți lua jumate de oră, o oră să-l faci, acum îți ia jumate de zi. What about it says that one rises up at the sound of the bird. Zice că te scoli la ciripitul unei păsări. Meaning that you don't sleep like you used to. That things înseamnă că nu mai wake dormi, you up all the time. atât de bine cum obișnuiai să dormi. Orice sunet te trezește. Studies have shown that something that our bodies produce is called melatonin. Maybe some of you have heard of it. Studiile spun că un produs al corpului nostru, melatonină. It's something that melatonină, da. Yeah. Așa. I think.
It's something that your body naturally produces, and Este what it, ceva produs în mod natural de corpul tău. and it helps set the rhythm of your day. Basically, it makes you go to sleep well, stay asleep, and rest. Asta te ajută așa să ai un ritm al zilei, corpul tău să aibă un ritm, cum să-ți petreci ziua și ca pe urmă la sfârșitul zilei să poți să te așezi, să adormi și să fii odihnit, să te odihnești. But what they found is that as a person ages, Dar your ce s-a body descoperit produces este că less and less and less of it. pe măsură ce corpul îmbătrânește, producția acelei substanțe scade tot mai mult. Which is something that I notice because in my family it's like as you get older, it's like you just don't sleep very well. And so I actually take melatonin every night. Și ceea ce am observat cel puțin în familia mea este că în măsură ce îmbătrânim nu mai dormim așa de bine și atunci am fiecare seară iau melatonină. And it's just like you just don't sleep the way they used to. It's like kids, especially teenagers. It's like they can go to bed at 5 in the afternoon and you won't see them till noon the next day. Adolescenții pot să se pună la culcare la 5 după masa și îi vezi că se trezesc numai după amiaza a doua zi. It's like as adults, it's like I couldn't stay in bed that long. Și ca adult te gândești că n-aș putea să stau în pat atât de mult. For my wife to stay in bed that long, that means that she is deathly ill. It's not Pentru soția mea să stea atât de mult în pat înseamnă că e bolnavă. He goes on in verse 5 and he says this. He says, they are afraid also of what is high, and terrors are in the way. Te temi de orice înălțime și te sperii pe drum. Meaning this is that as you age, you tend to become more fearful. Asta înseamnă că pe măsură ce îmbătrânești, devii mai fricos. We don't tend to be as adventurous as we used to be. Nu mai ești atât de aventuros cum obișnuiai să fii. Because you're afraid of getting hurt. Fiindcă ți-e frică să nu te rănești. I was reminded of this yesterday. Mi s-a amintit de asta ieri. When I was young, I used to climb trees around my parents' property, and we would climb trees literally that were close to 20 meters, 25 meters tall. We get all the way to the top. Când eram tânăr îmi plăcea să mă urc așa în copaci de pe lângă casa părinților mei și erau copaci înalți de 20 ceva de metri. And you get up on the top, I'd climb all the way to the top, right where the wind would just start blowing your weight and the wind would do it. Had no problem whatsoever. It was like, this is fun. Și urcai acolo până în vârful copacului unde simțea așa că te mișcă vântul în stânga și în dreapta și zicea, ce frumos, ce distractiv e. Now I climb a tree only a couple branches up, and to cut down branches for my, because the tree would be this walnut tree. The branches were starting to bang against the neighbor's roof. So yesterday I get a ladder, I climb up there, I get up not very far, I start getting dizzy. Și mi-am amintit asta ieri când m-am urcat în nuc, că trebuie să mă urc în nuc să tai câteva crengi, fiindcă băteau în acoperișul vecinilor și nu m-am urcat foarte sus, doar câteva crengi și deja când m-am uitat în jos îmi venea amețeală. And I'm thinking to myself, it's like, man, this is a long ways up here. Și mă gândeam, dar zice, e mult până aici sus în copacul ăsta. And you think it's like, if I fall out of here, something's gonna break. Și mă gândeam așa că dacă o să cad din copacul ăsta, ceva sigur se rupe mine. And so you're up there and you're trying to move out on this branch and you're inchworming your way over there, right? You got a saw in one hand and you're just kind of little bit by little bit trying to get out to the end so that you can cut it. And it's just like all you can think of is I'm gonna fall. Și te apropii așa, să zic, îți încălzești locul așa, centimetru cu centimetru, tot așa, câte un picuț cu ferăstrău în mână și mă întind și mă gândesc așa, să ajung cumva la capătul acelei ramuri, să tai fără să cad din copac. I remember years ago when Cynthia wanted me to do Christmas lights. In the States they do Christmas lights on houses. Țin minte acum, câțiva ani în urmă, Cynthia a vrut să pun, să spun așa, să împodobesc casa cu instalații de aceea luminoasă pentru Crăciun. And at that point we had a 2-story house.
Și pe vremea aceea aveam o casă cu 2 etaje. And so the bottom ones wasn't a big deal. I didn't even, I just used a little step ladder. But then you get up on the top and I have to go up on the roof and then come over and then hang over the edge to put the lights on. Și partea de jos, să zic așa, până la primul etaj a fost ok. M-am urcat pe scară, am aranjat tot acolo instalația, dar deja la etajul 2, deja trebuie să mă urc pe acoperiș și pe urmă să atârn peste margine să pot să așez instalația. I was petrified. Eram împietrit de frică. But I wanted to, it's like I'm not going to tell my wife that. It's just, yeah, honey, I'll do it. Ziceam, nu se spune asta soției mele. got- Da, dragă, nu e nicio problemă. I rezolv. did it. I got him in there, right? I got down. I was literally shaking. I was so scared. Le-am pus după ce am terminat, îmi tremureau mâinile And de frică. Cynthia's like, well, that was great. You wanted to? No, they stay up for the whole year. I'm taking them down. Și pe urmă zice Cynthia, e grozav, dar și acum când s-au terminat sărbătorile, zice, nu vrei să le iei jos, nu, rămân tot anul, că arată frumos așa. No, because it just those types of things where they didn't bug you before, all of a sudden they really bother you now. Anumite lucruri care nu te deranjau înainte, acum te deranjează. It's like you start thinking about, it's like I used to jump off bridges into water all the time. Înainte obișnuiam să sar în apă de pe poduri înalte. A couple friends and me on a bet one time to impress this girl, we swam, it's probably about 3 kilometers across this lake at night. Acum mulți ani în urmă, când aveam 20 de ani, eu și cu câțiva prieteni de-a mei, făcut un pariu ca să impresionăm pe o fată și am înnotat noaptea 3 km pe un lac. Now I think about it and I'm like, so many things could have gone wrong. Și acum mă gândesc câte lucruri s-ar fi putut întâmpla, câte probleme aș fi putut să am atunci. And I would never do it again. Și bineînțeles că n-aș mai face asta niciodată. Because you just start thinking of where, when you're young, you think best case scenario. It's like, no problem. I mean, if I fall, what's going to happen? Maybe I'll twist my ankle. Now it's like I could break my neck. Când erai tânăr, te gândeai, ce poate să se întâmple? Cad acolo rău în apă, ce-mi sugesc glezna sau, știu eu, mă lovesc de apă prea tare și mă învinețez. Dar acum, când sunt mai în vârstă, mă gândesc că cad acolo rău, îmi rup gâtul. He goes on in this and he says this. He says, the almond tree blossoms and the grasshopper drags itself along. So almond tree blossoming, that means that as you get older, unless you're my wife, you inevitably get white hair. Până nu înflorește migdalul cu pere albi și de-abia să târăște lăcusta. Asta înseamnă că pe măsură ce îmbătrânești, dacă nu ești Cynthia, ți se înalbește părul, încărunțești. I was so thrilled this summer because when we went back and visited family, my sister-in-law to my younger brother. Am fost, să zic așa, mirat așa și entuziasmat în același timp când am mers în vizită înapoi în America la sister-in-law and brother. So, yeah, she's married to my brother. La cumnata mea și la fratele meu mai mic. So we get there, we come out, she comes to visit, and first thing out of her mouth, because Mark's not with her, she's like, oh, well, you're not as great as your brother. Și ajung acolo, iasă din casă, mă vede și primul lucru care zice, de ce tu nu ai încărunțit așa de tare ca frate tău? And then it's like, well, how great is he? Și zic, dar cât de cărunt e? So I get, a couple days later, Mark's off work, and he comes by and he goes, yeah, she told me you weren't as great as me, and I'm like, dude, it's been 4 years, what happened? Și peste 2 zile mă întâlnesc și cu Marcu, fratele meu, că el era plecat la lucru și mă vede și zice, mi-a spus sora mea că, mi-a spus sora ta că, mi-a spus nevastă mea, mi-a spus nevastă mea că nu ești atâta de cărunt ca mine și mă uit la el să zic,
Dar ce s-a întâmplat cu tine? Că au trecut numai 4 ani și ai încărunțit așa de tare. And I just think about it, it's 2 more kids. He had 2 more kids while we were gone. Like, that's the reason. Zic, mi-ai făcut încă 2 copii când am fost eu plecat. Ăsta e motivul. Să scos pe albi. That's why we stopped. De-aia noi ne-am oprit, n-am mai făcut. Anyway, so he goes on and he talks about how the grasshopper drags itself along. Well, what does that mean? Well, for those of us that get older, you know that, maybe I'm the only one that does this. How many of you guys, right when you wake up in the morning, you do like a pre-system trek where everything has to kind of stretch in bed before you actually do any sudden movements? It's like you kind of make sure that everything's pre-warmed up. Și zice așa, și de-abia să tărăște lăcusta asta. Câți dintre voi așa înainte de a vă ridica din pat când vă treziți așa, vă faceți o preîncălzire să verificați că totul e întreg, că vă puteți ridica să nu vă întindeți ceva? You know, the kids, it's like I hear them, it's like bang, and it's instantly running. Când se trezesc copiii, aud numai BUM! O sărit din pat și prin casă, direct la fugit. For me and Cynthia, it's more of a stretch, touch. Okay. It's good there. Pentru mine și pentru Cintia așa, ne ridicăm așa încet din pat, ne luăm slab și mă întind așa spatele, mâinile, picioarele. Usually for me, because my calves are inherently always very, very tight, it's like a little shuffle like this. Și pentru mine așa sunt gambele așa de obicei foarte încordate așa și mă dor când mă trezesc dimineața așa merg așa târâș un pic așa până mă încălzesc. You know, until you get about a half hour and then things start warming up. Și așa după jumătate de oră începe să încălzească și motorul. But it's just I'm not the only one that does that. At least Cynthia does it, so I know that other people are that way. Nu sunt singurul care face asta, am văzut că și Cynthia e la fel, așa că nu. It's like when they're little, it's like they don't even think about stretching. It's like they're rubber. It's just like când sunt mici, nici n-au nicio treabă, nu trebuie să facă așa încălzire, să se întindă când se trezesc, ca și cum sunt făcuți de cauciuc aici. O sărit din pat, o sărit și au început să fugă. You know, he goes on and he says this. He says the desire fails because man is going to his eternal home in the matter. He's like your passions and different things like that. He says they just kind of dwindle away. Ce până nu strec poftele, căci omul merge spre casa lui cea veșnică și bocetorii cu treieră ulițele. Pe măsură ce îmbătrânești, îți pierzi, să zic așa, plăcerea pentru lucruri. Now the point is this, that everyone ages differently. Chestia este că fiecare îmbătrânește diferit. You know, Cynthia's grandparents were actually an interesting example of this. Her mom's side, her grandma was extremely frail. They were very similar aged. In fact, I think actually Grandma Ingalls was actually younger. But she was extremely frail. I mean, from the time that I knew her, it was like you didn't blow on her because she might fall over. Where her dad's side, you know, they were older and they would drive 3 different states. They go 3 different countries essentially twice a year. They go up to Montana, then they come back down to California. And they just did that. They traveled everywhere. Yeah. Așa. Grandparents. Da. Și bunicul lui Cynthia, țin minte că bunica din partea her dad's side or her mom's side was her mom's side was French. Așa. Și bunica din partea mamei sale era foarte, să zic așa, firavă la bătrânețe, că te gândeai așa că poate îmi vând mai tare și o doboară, dar bunica din partea tatălui ei era, să zic așa, îmbătrânit mult mai bine, era mult mai puternică. You know, the point is that everybody ages differently and different people are if you eat a lot of slanina, guess what? It's not going to be real helpful for you. Și fiecare dintre noi îmbătrânesc diferit în funcție de câtă slănină mănâncă. You know, if you take care of yourself, dacă ai grijă de tine, you work out, you make sure you eat healthy, it's faci going to help. exerciții, ai grijă să mănânci sănătos, but no matter what you atunci do, o să fii mai, să zic așa, mai sănătos la bătrânețe. Dar indiferent ce ai face, things are eventually going to break down. Să zic așa, în corpul tău până la urmă tot se va destrăma. You know, and with modern technology today, we can hide a lot of signs of our age.
Cu tehnologia modernă care există în ziua de astăzi, putem să ascundem semnele bătrâneții. You know, false teeth. Punem dinți falși sau proteză. You know, we got glasses instead of having just bad eyes. I mean, think about it. If you didn't have glasses, Natalie would never be able to read again. Not without putting it on that wall over there. Like this. Gândiți-vă la asta, că dacă nu ar exista, acum să zic așa, în ziua de astăzi, nu ai vederea rea, în loc să ai vederea rea, ai ochelari și atunci vezi bine, că vezi cu ochelarii. Gândiți-vă la Natalie, dacă n-ar avea ochelari, n-ar mai putea să citească. You know, think about it, hearing aids. If you didn't have hearing aids, you'd never be able to hear. Gândiți-vă pentru cei care au probleme cu auzul, dacă nu ar exista acele aparate auditive, nu ar putea auzi. You know, Chris was just telling me about his owner. I think it was last year and a half ago. He got his hip replaced with a metal one. Chris îmi povestea despre proprietarul casei unde locuiește el, acum câțiva ani și-a înlocuit un șold. You know, Cynthia's grandpa was very proud of the fact that both of his knees were replaced. He's kind of like a bionic. He was like a bionic man. Cyborg thing. Hey, your grandpa. No, not my grandpa. Cynthia's grandpa. Bunicul lui Cynthia era foarte mândru că acum câțiva ani și-a înlocuit ambii genunchi. Ziceam așa că e omul bionic. You know, and so it's just there's things that we can do to hide as we age, but eventually it all catches up with us. Sunt anumite lucruri care le putem face să ne ascundem semnele bătrâneței, dar este inevitabil să oprim bătrânețea. You know, he goes on and he says this. He says in verse 6, before the silver cord is snapped. Well, what does that mean? Well, that talks. That can mean that the nervous system in your back. It's like it can be broken. Ce până nu se rupe funia de argint, asta înseamnă că sistemul nervos din spate se poate rupe. The golden bowl is broken. That speaks of your head. Până nu se sfarmă vasul de aur, ăsta este capul. You know, the pitcher is shattered at the fountain. You could have a heart attack. Până nu se sparge găleata la izvor, asta înseamnă că poți avea un atac de cord. You know, it's the wheel is broken at the cistern, meaning this is that you could have hardened arteries, you could have problems with your blood. I mean, there's many things that can happen as you get old. Și zice, până nu se strică roata de la fântână, asta înseamnă că poți să ai artere care se vor înfunda, să ai probleme cu inima, să circulația sângelui să devină tot mai greoaie pe măsură ce îmbătrânești. Goes on and he says, and dust returns to the earth as it was, and spirit returns to God who gave it. Vanity of vanity, says the preacher, all is vanity. Până nu se întoarce țărâna în pământ, cum a fost, și până nu se întoarce Duhul la Dumnezeu care l-a dat. Deșertăciunea deșertăciunilor, zice Eclesiastul. Totul este deșertăciune. You know, the author is so honest, I think. He's like, look, getting old is hard. Predicatorul ne spune aici că să îmbătrânești este foarte greu. You can't do the things that you used Nu to. mai poți face lucrurile care le făceai înainte. Because your body doesn't respond the way that it used to. Deoarece corpul tău nu mai răspunde în felul în care răspundea înainte, nu mai funcționează în felul în care funcționa înainte. I remember years ago, I watched my grandfather, who was a very large man. He was big. He worked hard his whole life in working with lumber. Țin minte, tatăl meu, care era un om, așa să zic, masiv, un om foarte mare și puternic și ani de zile a lucrat din greu, făcând cherestea. And yet, as the years went by, și pe măsură ce au trecut ani, he just wore down. Pur și simplu, să zic așa, s-a consumat, s-a epuizat. And it was difficult to watch because in his mind, he's like, I still want to do these things. Fiindcă era dificil așa să el, fiindcă în mintea lui zicea, eu pot să mai fac, aș mai putea să fac lucrurile astea. You know, he loved hunting. Îi plăcea să meargă la vânătoare. He loved fishing. Plăcea să meargă la pescuit. He loved camping. Anything, he loved hiking. He loved anything Plăcea outdoors. să cațăre, să meargă, orice implica ieșitul afară, în natură. And yet, in a sense,
his body was betraying him because he couldn't do those things as well or even sometimes at all like he used to. Dar corpul său, să spun așa, începea să-l trădeze, fiindcă nu mai putea să facă atât de bine acele lucruri sau câteodată nu mai putea să le mai facă deloc. I remember the most difficult thing that probably ever happened to him. In fact, it just took the wind out of him completely was when he lost his driver's license. Țin minte cel mai mult, să zic, lucrul care l-a afectat cel mai tare este atunci când și-a pierdut carnetul de conducere. You know, his health was just bad enough to where they're like, you can't have a driver's license anymore. Sănătatea lui a devenit într-o stare atât de rea încât i-au spus nu mai poți să ai carnet de conducere, nu mai ai voie să conduci. That was his last ticket to freedom for him. It was like, Ăsta a fost, să spun așa, ultimul bilet către libertate pentru el, fiindcă se gândea pe unde mă mai duc acum, fără mașină. You know, and as I grew older, I understood it more, and I understood the significance of it. Pe măsură ce am îmbătrânit și eu, am început să înțeleg asta. You know, and God through this author here, he acknowledges the fact. He said, look, getting old is hard. Și Dumnezeu ne spune aici, prin autorul cărții Eclesiastul, prin predicator, că este foarte greu, este greu să îmbătrânești. You know, and it seems like it just gets faster and faster and faster. Și parcă totul începe să fie tot mai repede, să îmbătrânești tot mai repede. You know, with kids, everything takes forever. It's like, oh, I'm so hungry right now, I'm going to die. It's taking forever. Pentru copii totul durează o veșnicie. Să zic, oh, mi-e atât de foame, nu-i gata încă mâncare, o să mor de foame aici până e gata mâncarea. You know, but as you grow up, you realize, you know what? Time goes by so Dar pe fast. măsură ce ești deja înaintat în vârstă, realizezi că timpul trece atât de repede. You know, and the thing is that that's why he sits here and he tells us this, remember your Creator in the days of your youth. Remember things before it's too late. De aceea Eclesiastul zice, adu-ți aminte de Creatorul tău în zilele tinereții tale. Adu-ți aminte înainte ca să fie prea târziu. Because life is not going to get easier. As you Fiindcă go. viața nu va deveni mai ușoară pe măsură ce îmbătrânești. You know, as we age, life just has more challenges. Cu cât îmbătrânești mai mult, cu atât apar mai multe probleme, cu atât apar mai multe încercări în viață, mai multe provocări. And you know, the thing is that there's a way to age gracefully, Există un mod de a îmbătrâni grațios and then there's just people that just grow old. dar în același timp sunt oameni care pur și simplu îmbătrânesc. You know, I remember I had the privilege and honor of knowing my great-grandfather for many, many years. Am avut onoarea și privilegiul de a-l cunoaște pe străbunicul meu timp de mulți ani. He lived to be 95. A trăit până la vârsta de 95 de ani. And up until the time when he was 90 years old, he had never spent a night in the hospital. Și până la vârsta de 90 de ani, el nu și-a petrecut nici măcar o noapte în spital. He was a German. El era de origine germană. Grew up before the he grew up during the Depression, so I mean, just amazing life stories. A crescut pe timpul Marei Depresii din Statele Unite. You know, and knew the Lord and walked with the Lord for 70 years. Și a umblat cu Dumnezeu timp de 70 de ani. You know, and one of the things that was interesting that I always thought was fascinating is that you never ever heard him being depressed or complaining about getting old. Și lucrul minunat în legătură cu el este că niciodată nu l-am auzit să se plângă sau că e bătrân sau să-l văd deprimat. Because there's a way to age where you age gracefully, where you realize, you know what, there's just seasons in your life. Și este o modalitate în care poți să îmbătrânești grațios și să te gândești că există vremuri diferite în viața ta. And that God can use you in any and every one of those seasons. Și că Dumnezeu te va putea folosi în oricare vreme te-ai aflat în viața ta. Because all the kids would always come to him, and my grandma, she was the same age. They'd been married for 70 years, and they'd both been saved for 70 years.
And nothing ever flustered them. Like somebody would come, oh, this is going on and this is da da da. Oh, this is the Lord good, and we're just going to pray about that. And nothing ever rattled them. Și amândoi, și el și, deși străbunicul și străbunica erau, sau să zic, întorși la Dumnezeu și nimica nu putea să zic așa să îi clatine sau să-i mire sau să-i supere. Oricine venea la ei cu ceva, cu o problemă, cu ceva, zicea, asta e liniștit că Domnul e bun, totul se va rezolva, erau foarte liniștiți și calmi. And it was interesting because when you'd hear them, as they were getting in their, in their 90s, talk about time speeding up. It's just like, they would talk like, I just can't wait till I go home to see my Lord and Savior. I just can't wait. Și deja când era pe la vârsta de 90 și ceva de ani, auzeam povestind că zicea, abia aștept să ajung la Domnul meu acasă. But it wasn't depressing. Dar nu era ceva deprimant. It was just like, you read in the Old Testament where it says, and he had a fruitful life and many years, and it was just this time of passing, and it's like, there's just an awesome legacy there. Este ca în Vechiul Testament, unde vedem că este scris de cineva că zice că a avut o viață bună și a murit sătul de zile. You contrast it to someone who's lived their whole life for themselves. Și asta să punem în contrast cu cineva care și-a trăit toată viața pentru el însuși. And they turn into mean, bitter, old people. Și ajung să devină niște bătrâni răi și morocănoși. Have you ever been around someone that is old and just angry at everything? Ați fost vreodată în preajma unei persoane care e bătrână și pur și simplu e nervoasă doar ca să fie nervoasă, se enervează din orice? It's almost intolerable to be around them because they're just angry all the time. E aproape intolerabil să stai în preajma unei astfel de persoane, fiindcă tot timpul e nervoasă. And that's what age does you apart from Christ. Asta face vârsta din tine, bătrânețea din tine, dacă ești despărțit de Hristos. That's why he talks about it being vanity. It's like getting old is even just a vanity after. He's like, it's all vanity because he says that in the end you end up with nothing. Zice că am îmbătrânit o deșertăciune, fiindcă la sfârșit nu mai rămâi cu nimic. And I want to leave you with one last thought. Și vreau să închei cu un ultim gând. There's a reason why he says, remember the Creator in the days of your youth. Este un motiv pentru care predicatorul spune, adu-ți aminte de Făcătorul tău în zilele tinereții tale. Because statistically speaking, many people come to know Christ when they're young. Fiindcă, din punct de vedere statistic, cei mai mulți oameni ajung să-L cunoască pe Dumnezeu atunci când sunt tineri. And what's scary, it's like not too long ago was anybody, below 50 years, it's like there was a 95% people get saved at 50 and below. Well, now it's not that way anymore. It's getting less and less. It's getting tighter and tighter to when they're younger. Înainte, oamenii, să zic așa, se pocăiau așa sub 50 de ani. Când erau așa, să zic așa, între 30 și 50 de ani, dar acum nu este așa. Din ce în ce mai tineri oamenii se pocăiesc. When you talk to young people, this is usually what they say. They're like, what, that's fine. But what I want to do is I want to just live for myself right now, and I just want to have fun. I don't want to get saved because that's no fun. So I want to do all these things that I want to do, and then when I get old, de fapt, nu mai e așa acum, să zic, numărul așa sau procentul devine din ce în ce mai mic la vârste, în tinerețe, fiindcă acum când povestești cu tinerii zice, păi și ce vreau să fac acum că sunt tânăr, vreau să-mi trăiesc viața, să fac ce vreau eu, să trăiesc pentru mine și când o să fiu bătrân și nu mai avea ce face, atunci o să mă pocăiesc. That's such a foolish outlook on life. Asta e un punct de vedere foarte prostesc asupra vieții. Because there are so many assumptions that are made. Fiindcă sunt atâtea presupuneri făcute. Assumption number one, biggie, you're assuming that you're going to make it. Presupunerea numărul 1, cea mai mare, e că presupui că tu vei ajunge la bătrânețe. It's like if you spend your life living foolishly, you're increasing your odds of basically ending tragically.
Dacă trăiești viața în nebunie, atunci îți crești șansele de a sfârși tragic. The second thing is that you're making an assumption that as you get older that you're going to actually be open, like it's you that determines, oh, I'm going to get saved now. Și a doua presupunere e că atunci când tu spui, atunci când îmbătrânești, vei fi mult mai deschis la chestia asta sau că tu decizi, zici, da, am atâția ani, acum o să mă pocăiesc. You see, the Bible is very clear about this. It says, unless the Holy Spirit calls you, you're never going to respond. Și Biblia spune clar, dacă Duhul Sfânt nu te cheamă, tu nu vei răspunde. And it's like, if you live a life where you're living foolishly and in sin and in rebellion, you're assuming that you're not going to be so hardened off that you're actually going to hear God. Dacă trăiești o viață, spun așa, nebunească și numai pentru tine, o viață egoistă, presupui că inima ta nu va fi întărită, nu va fi împietrită la bătrânețe și te vei putea întoarce la Dumnezeu. You know, third thing is that you assume that things are, it's like, well, you know what, right now things are hard. When it gets easier, then that's when I'll do it. Life doesn't get easier. Life just gets more and more complicated as you get older. There's more responsibilities, more pressure to conform. You think high school's tough or school's tough, wait till you get into the workplace. Și mai sunt care spun, păi acum sunt prea grele lucrurile, prea dificile, aștept să îmbătrânesc, atunci va fi mult mai ușor, dar nu e adevărat. Presupui că atunci când îmbătrânești va fi mai bine, va fi mai ușor, dar va fi mult mai greu. Crezi că acum e problemă când ești la liceu, să vezi când vei fi într-un loc de muncă, ce greu este acolo să te supui. And then lastly, și în ultimul rând, you're assuming that you're going to be open to change. Presupui că vei accepta schimbarea, că vei fi deschis să accepti schimbarea. Inevitably what happens as people get older is that we tend to we don't like change anyway, but as we get older we tend to not like change even more. În general, oamenilor nu le place schimbarea, dar pe măsură ce îmbătrânești, începe să-ți displacă din ce în ce mai mult schimbarea. We tend to get settled into our routine. We like, it's like I like to do this, I like this for breakfast, I like this for lunch, I like to do this time, our schedule. And as you get older, it tends to get more and more locked in. Începem să ne creăm o rutină zilnică pe măsură ce îmbătrânim. Da, asta voi face acum, asta voi mânca la prânz, asta fac pe urmă, acolo mă duc, asta fac. Și pe măsură ce îmbătrânești, să zic așa, rutina asta va deveni, să spun așa, bătută în cuie. Nu vei mai vrea să schimbi nimic. And all of these things that we do are based on assumptions. It's not like there's any fact behind it. It's like, I assume that I'm going to respond, and then I'm going to assume that I'm going to be around. I assume that I'm going to do this. I'm going to assume, and I'm going to assume. And it's like, you don't know. Și astea sunt doar presupuneri care le facem. Că presupun că voi mai trăi atâta, presupun că voi primi pe Dumnezeu în inima mea la bătrânețe, presupun anumite lucruri, dar sunt doar presupunem, nu sunt lucruri care le putem ști. See, there's a tendency when we're younger, and I've talked about this before, there's a tendency when we're younger to just only look at the direct future instead of past that. Atunci când suntem tineri, există tendința de a privi doar la viitorul direct. And that's why the preacher says, he says, make these decisions when you're young, when things are easier, when things are less complicated, because how you start things a lot of times dictates the direction in which you'll go. De aceea predicatorul ne spune că să-L căutăm, să ne aducem aminte de Creatorul nostru câtă vreme suntem tineri, fiindcă felul în care îți începi viața va dicta foarte mult drumul pe care vei merge în viitor. Because it is a lot easier to correct your trip at the beginning than to correct the trip at the end. Este mult mai ușor să-ți corectezi drumul la început decât să încerci să-l corectezi la sfârșit. Okay. Let's pray. Să ne rugăm. Heavenly Father, Lord, I just thank you for this morning, Lord. We just thank you, God, just for your grace.
Dragă Tată Ceresc, îți mulțumim, Doamne, pentru cuvântul Tău. Îți mulțumim, Doamne, pentru harul Tău, pentru mila Ta, Doamne. Lord, I just pray, God, that we, Lord, would consider things, Lord, before it's too late. Și mă rog, Doamne, ca noi să ne aducem aminte, Doamne, de lucrurile importante, să luăm în considerare anumite lucruri înainte de a fi prea târziu. God, that we would respond in a way that's humble. And Lord, that we would learn to embrace, Lord, just aging, which inevitably happens to all of us, Lord, in a way that reflects You. Și mă rog, Doamne, ca noi să răspundem la aceste schimbări într-un mod grațios și să înțelegem că această îmbătrânire este inevitabilă, Doamne Iisuse, dar noi vrem să rămânem cu Tine pe tot timpul acestui proces. And God, that we would make good decisions, Lord, now instead of later. Și mă rog, Doamne, ca să ne ajuți ca noi să luăm deciziile corecte acum, nu mai târziu. We pray this in Your name. Ne rugăm asta în numele Tău. Amen. Amin.